Salutare oameni! Continuăm aventura lui Gerald în lumea aceasta ciudată. Am zis că astăzi vom face contractul pe care îl mai are. Devil by the Well. In White Orchard, Gerald happened across a notice posted by a certain Odlan residing in the village. The man wanted someone to take out the monster who was hunting the area around the old well, and doing so required a professional. This was a typical of Witcher work as they come, so Gerald decided to talk to the man. Bineînțeles că mergem să vorbim cu acest Odlan în casa lui. Greetings, good man. Having trouble with your well? That's what I read. Aye, 'tis haunted. Has been for a good 20 years. 20? So why'd you put out a notice just now? Because earlier on we drew our water from the river. But so many corpses floating in it after the battle it's turned noxious. My daughter Mandy drank half a pitcher. Felt dreadful ill, can't keep nothing down. She grows worse by the day. Herbalists claims you fight the fever with drink. And not beer nor cider, but water. Clear, pure water. And where am I to get that if not from the well? But first, the ghost's got to be driven away. And don't let any man near. Să vedem ce ne spune despre această stafie. This ghost. Describe it for me. Well, it's awful frightening. Awful. I meant, what does it look like? It looks like a woman, but fresh from the grave. Wears a dirty dress, all rags, its skin flaking off its bones, and it howls like it's suffering. Some wraith. Or maybe an alp. If you don't wallop it, master, if you don't take care of it, that is, it'll come kill me daughter. Bineînțeles că trebuie să întrebăm și de reward. I feel for you, but this is my job, so let's talk about my pay. Something not right with the coin. Haggling. To haggle for a higher reward, choose the amount using the mouse and confirm by clicking on it. If your counterparty accepts your offer, you made the deal. If your offer is too high, your counterparty will grow annoyed, push too hard, and he or she will break the negotiations. Annoyance level. Bonus rate. Base rate 20 plus 0 egal final rate. Cinci. Aia na. Aia. That settles it then. Am mușcat. Habar am ce înseamnă 25. Doar atâta să-mi dea? Nasol. Fine, I'll help. Where's this well? In Havel, a settlement on the heights. It's abandoned now. No one ventures there on account of the ghost being about. Drive it off, please. Ok. Și nevea asta este disperat că fântâna lui este bantuita și nu poate să ia apă să aducă fiicei sale care suferă de febră. Nasol, girl. Nasol. She's a fever, has fainting spells. She's in a bad way, Master. A bad way. Ok. Încercăm să ajutăm pe săraci oameni. Trebuie să ajungem la fântână, nu? Find the spirit that haunts the well. Nu este chiar atât de departe, e destul de aproape. Și trebuie să ajungem acolo. Cred că se poate ajunge foarte repede pe jos. Când o să ajung acolo, să vreau să citesc un pic despre aceste tipuri de rave. Că așa mi-a zis. Să mă bucur că ești bine, bă, băiatule, bă. Am zis că ai pățit ceva aici după întâlnirea ta cu lupii aia. Se pare că iarba asta până la urmă este destul de comună, așa.
Nu toate ierburile pot fi colectate. Să încerc eu că e mai frumos să te plimbi prin pădure. Oh, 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 oh. Take it slow, girl. Take it slow. Deci de aici pe felia asta am înțeles, dar la sfârșitul mai moale. Este îmbrăcată cu ceva alb. Să ne uităm la bestiary. Night Refs, nu? Noon Refs. Așa era îmbrăcată aia. Și Plague Maidens, Noon Refs. Vulnerable against Moon Dust, Bomb nu avem. Spectre Oil avem. Și Irden, signul Irden. Ok. Atunci revenim aici la asta. Mergem în tab și luăm Irden, o Magic Trap. Ok. Și în inventar, la ulei, avem acest Spectre Oil care trebuie să-l aplicăm. Ok. Select slot. Cred că asta, nu? Am pus uleiul. Plus attack power vs Spectre. So, ok. Acum pot să salvez un quick save. Și să vedem ce iese. I don't know. Silver Sword. The infamous well. A moon wraith. Wonder what it's doing here. Not good. Oh. Ia să o atragem aici în... Aha, putem să o atacăm doar în semn. Am înțeles, am înțeles. Putem să o atacăm doar cât este în semn. She fled, but she'll be back tomorrow. Something's keeping her here. Aha, deci ceva o ține aici și se va întoarce mâine. Tot la o oră similară, presupun. Stau și aici să meditez un pic, să-mi refac forța. Așa. Asta e fântână aici, ia să vedem. Să examinăm. Moon wraith won't stray too far from the Este well. Noon Wraith, da. Deci la 12 ziua. Ok. Ne uităm de jur împrejur. Ce Dumnezeu, să ai un câine. Bodies dried to a crisp. Signs of burns. Noon wraith did this. Ok, săracul cățel. Aici în casă văd că sunt câțiva saci pe care putem să luptăm. Luăm tot, nu lăsăm nimic. Dol. Popușa. Aici în interior nu se mai vede nimic. Deci în casa aia am fost. Mai e casa asta de aici. Două pteală, bun. Știu că ne trebuie la o rețetă. Și niște bănuți, perfect. Așa. Asta aici este o floare. O, perfect, bun. Elementele sunt pure silver.
și să mai vede ceva și cu roșu acolo. Black Magic Tool. Weird as fuck. Și o carte. Yellow Diary, ia să vedem. Might be useful. O să-l citim imediat. Că zice fratele nostru că might be useful. Șobolanii nevi. New wraith won't stray too far from the well. Cream că o să zică ceva diferit. Zice că ăstea nu se duc mai departe de fântână. Stau în jurul fântânii aici. Se vede ceva acolo jos, dar nu știu dacă putem să coborâm. Să vedem rapid jurnalul. Parcă este în inventory. Random shit. Yellow journal. E-read. E mult? Nu e mult. Ce it's happened, Volker sent a petition of our grievance against the Lord to the court of Vizima. Listen all the harm he's done to us. How he killed Johan for not taking off his cap quick enough. How he trampled our fields even when drunk with nary a through of repayment. How he barred enduring Peter's wedding and demanded his right of the first night. Now we finally got what we begged Melitel for in our prayers for so long. The judge recognized our grievances and waived all our bad bonds and duties to the Lord. We can finally strike out on our own. At last we can live as free men. Ăștia săteni care se plâng de boierul lor, cum ar veni, care se pare că își cam bătea joc de oameni. The first day of our freedom. Hovel's not much of a village yet, but to my mind it's better than the most fantastic palace. Volker fumed our home with hazelwood smoke to drive out the evil, buried the marten under the gate to make sure no thieves cross our threshold. And then he gave me a bracelet, loveliest I've ever seen. Mother said it's foolish to spend so much on a bauble when we haven't plows nor hoes, and that we ought return it to the merchant. Over my dead body, I'll never take it off. It's always be there to remind me of Volker, of how happy we were that day. Deci este practic jurnalul unei doamne, unei domnițe care trăia într-o familie și trebuia să se căsătorească cu un tânăr care sau familie care era supusă acelui boier, dar acum erau liberi și primise din partea tatălui ei o brățară. They say the Lord is coming to see us, that he wants to make a deal, to beg us to return to the village. They say he's calm since his son died, that he's not as quick to anger about small slights. Well, we'll see. One way or another, I have no intention to move 1 inch from here. Aș vrea să întâlnească cu acest boier și să ajungă la o înțelegere. Ok, am înțeles. Bun, la să așteptăm până mâine să se reîntoarcă aia sau nu înțeleg cum funcționează treaba. Totuși, în ce jos se poate coborî, văd acolo o frânghie. Așa că nu apare nicio opțiune. We cannot do that. Ah, wow! Am sărit. E un fel de cavernă, un fel de peșteră aici. Și se vede ceva roșu de desubt acolo. Ia să vedem despre ce este vorba. Este un cufăr. Și de ce mai vedem? Take. Ornate bracelet. Aia e brățara de care zicea fata aia. Ok. Se mai vede ceva așa de jur împrejur? Se mai vede nimic. Ok. Și acum trebuie să găsim o ieșire, presupun.
Sunt degeaba aici. Se vede ceva pe partea cealaltă. Niște ciuperci aici. Ok, încercăm pe partea asta. Haideți că am mers. Lucky Oops. not to come up empty-handed. A bracelet with an inscription. To Claire, from Volker. Bracelet was on an arm bone. Wonder where the rest of the body is. Gerald zice că e bine că am găsit acea brățară, dar trebuie să găsim și corpul. Nu? Hai să vedem. Read the entry about known graves in the bestiary. Am făcut asta. Find the way out of the cave. Dacă ne zice quest-ul, că trebuie să ne ducem iarăși în bestiary. Ne ducem în bestiary. Ce să facem? Known race. Am citit, ok? Happy game. Something's tied the new wraith to this place. An object. Something she needs before she'll leave this world. Find what binds the known wraith to the ruined village. Okay. Body. Can't reach it from here. Aha. Aha. Trebuie să mă uit doar în sus, lol. Și că body. Trebuie să urc, oare? Încă în apă nu se mai vede nimica. Dar sus acolo, deci frânghia aia de frânghie era prinsă ăsta. Wow, s-a spânzurat săraca fata. Jesus, man. Trebuie să fii disperat să faci asta. Controlled by the devil. Controlled by the well. Aha. Ok. Lesser, nu știu ce, resin, coal, diagram, broadhead bolt, wyvern decoction. Curați de chestii interesante aici. Dar sunt tot în peșteră. Mai intrăm o dată în apă și o luăm pe aici. Hai mă, Gerald, haide, ieși afară. Așa, bravo. Wow, ce frumoase sunt culorile aici. Verde și cu albastru, superb. Stăm rapid pe hartă. Deci aici este fântâna și noi am ieșit pe aici, am înțeles. Deci lacul ăsta este legat de fântână, am înțeles. Oh, ok. Trebuie să ne reîntoarcem la fântână, presupun. Să vedem cum îi scoatem corpul femeii de acolo. Încă o spânzurat aici, frate. The fucking fuck. Am găsit o sabie.
Se pare că era cabana unui pescar aici. Care și asta s-a spânzurat. E ceva așa în zonă specific. Ok, trebuie să mai caut ceva acum, căsuțe se pare. Ia să vedem. Ce mai găsim aici? Trebuie să mai găsim ceva, nu degeaba. Să dăm examen. Man, stabbed with a knife, died on the spot. Animals fed on his body, picked his skeleton clean. More blood stains over there, but it's not his blood. Și corpul unui bărbat. Stains, barely visible. Someone was dragged this way. Someone who was still alive. Niște pete de sânge. Palm prints in blood. Small hands. A woman's. Someone dragged her out. She was wounded. Fought for her life. No body in sight, but might still find some tracks. Under the right conditions, bloodstains can remain visible for decades. Another print by the well. Să ne uităm și la fântâna acolo, dar vom mai avea niște semne pe aici. Nu e nimica. Și aici în căsuță așa rapid. Așa mă, nene. I-am pus pe jos în loc să lutez. Smoking pipe. Ok. Singurul indiciu care ne-a rămas este aici, la fântână. Cred că pe partea asta mai mult. Bloodstains, almost faded, but the line's taut. Something's not right. A corpse, hanged by the bucket rope. Woman the journal belonged to, must be. Wide pelvis, small jaw. A woman. Around 30, judging by the teeth. Left arm's missing. Need to cremate the remains. Gotta find the object that binds her to this place before I do, though. Was she wearing the bracelet from her husband? Might be why her arm fell off. Let's take another look. Lovely craftsmanship, but I'll have to burn it with the body to get rid of the new wreath for good. Better do it near the well. Ok, light a fire to destroy the non-wraiths, bones and bracelet. Brew some wraith oil, drink some potions. Am înțeles. Așa că trebuie să mă pregătesc pentru bătaie. Și presupun că trebuie să ne mai facem o poțiune din aceea. Non-wraith. Spectre oil se cheamă parcă. Unde e Spectre oil? Da, nu de asta. Cursed oil? Nu. Unde este rețeta? Seriously? Significantly limits the duration of knockdown, hypnosis, stun and blindness. 70 toxicitate. Dwarven Spirit, Non-Wraith Mutagen, Ginatia Petals și Ergot Seeds. Ok. Dar nu știu ce mai apare aici la uleiuri. Ce
Gerald Spectral Oil. Cu siguranță l-aveam, dacă nu mă înșel. O să încerc prima oară normal, fără uleiuri și nebunii și o să văd dacă funcționează treaba. And the bracelet. Pygmy. Acum pare mai supărată. Hey, I think it worked. Stai, nenea, ușor, ho. A, 20 de charges are asta, super tare. Gata, sabia mea încă. 9 din 20. Ok, deci înseamnă că am acest bonus pe mine. Swallow. O să pot să-l folosesc și eu. Și bombs, putem să folosim grape shot-ul. Ok. Swallow nu-l folosesc încă. Dar pune și tu semnul ăla odată jos. Ok, a dispărut. O, și apar 1000 acum. Mă speriasem acolo pentru un moment. She's gone. For good. Când am văzut că au apărut 1000. Take a trophy from the Nun Wraith. Cred că de aici, nu? Hai să vedem. Infuse dust, amethyst dust, Nun Wraith mutagen. You have found the mutagen. Use it to enhance your abilities to create a special potion called mutagen decoction. Open the character panel to learn more. Ok. Light essence, emerald dust și Nun Wraith trophy. Superb. Interesantă povestea. Foarte detaliată. Despre această domniță care a murit aici, suferind din dragoste și care n-a vrut să-și părăsească casa. Acum presupun că trebuie să ne reîntoarcem la Old Lunch și să-i spune că poate să revină și să bea apă de aici. Deci în casă la el acolo trebuie să ne ducem. Ne mișcăm rapid. Mâncăm și noi o pâinică să ne mai crească viața un pic. Da, mulțumesc că mi-ai făcut fric. As yonder Așa. Hai să-i dăm vestea cea bună că poate să ducă să ia apă acum, fratele. Job done. The well was haunted by the ghost of a woman who was killed there. I drove it away. I just hope every unburied wretch don't start haunting us. Well, that battlefield's going to cause us a heap of trouble. If they do, you know who to contact. Meanwhile, Claire, Volker, names ring a bell? I don't know him. Well, I did hear our herbalist Tamira mention a Claire once. Same one, maybe? Your reward, Master Witcher. The gold I'd hid away from Mandy's dowry. Without you, she'd never have lived to wed. Now, let's hope for it, at least. Că bă, nu sunt coace. How about that? Never expected to get a dowry. More than I suppose I'd ever give one to a Witcher. Strange times these, what you say? Strange and sad. Super tare. Am reușit să facem contractul ăsta. O misiune complexă și frumoasă.
Acum, asta zicea că singura care a auzit de numele acelei fetei pe care am găsit-o la fântână este herbalista. Herbalista. Ia să vedem ce știe herbalista despre cele întâmplate. Mergem rapid la casa ei. Că poate găsim ceva detalii importante despre fata care a murit acolo la fântână. Yes? Ever known a woman named Claire? Ia să vedem. Listen, ever heard of a woman named Claire? Lived around here? Heard of her? A mild way to put it. Claire was a friend. The only person dear to me in all of White Orchard. Until her husband, Volker, quarrelled with the lord of the manor. He then gathered the family and moved out into the woods to start a new settlement. The lord and his retinue rode there to convince them to return. They were to be civil. No forcing, no bloodshed. But you saw. Word is Claire said something about the lord's son, Florian. Something that made the lord furious. But who knows the truth? Lots of misfortune for such a small village. 'Tis so in every village. Even the smallest. We need only ask. But let's not end on a teary note. Here, a bit of solace. Ok. Ne-a dat $10. Crowns. Ok. Și niște salt and pepper. Salt pepper. Place că e darnică. Câte ne dat. Multe. Păi, să salvăm aici. Sper că v-a plăcut episodul, că v-a plăcut quest-ul. Zic că a fost un quest foarte interesant. Nu uitați să lăsați un like, un comentariu și ne revedem în episodul viitor.